Salutare! Astăzi o să vizităm o moară. O să mergem la moara tânărului Iohannis, așa se numește. Serios? Am ajuns la moară? Să intrăm în moară? Wow! Hai să vedem ce aici. Moară! Wow! Așa arată o moară? Wow! Oh! Ce păcat că n-avem voi acolo sus! La moara tânărului Iohannis avem și niște căprițe, preferatele mele. Când eram mică aveam și o căpriță așa albă cum e asta. O chema Sisa. Avem și un părculeț unde să se joace Sophie. Avem și căprițe și păsări, găini și cocoși. Cucurigu! Bună! Ui! Aici la moara lui Iohannis cel tânăr avem și un pat de distracție. E super, super, super drăguț pentru copii. Gen tiroliano, carturi, bicicletă, bungee jumping, nu știu, tobogane, leagăne. Haide, pompează! Apă! Și unde se duce apa? Ia să mergem pe traseu. Ce filmare, că se face un fazici cu tremur. Am ajuns la o fermă unde ne putem cumpăra fructe. Saboți? Aici avem mere. Oh, ce drăguțe sunt! Și așa arată interiorul magazinului. Să nu, n-ai voie să guși, mama. Puiu. Vrei să-ți iau? Haide, de care vrei să ți le mama pe astea? Și mure? Deci luăm zmeură pentru Sophie și mure. Uite astea, că sunt mai mari și mai frumoase, da? Super! Aici avem cămara cu siropuri, sucuri, gemuri. Aici avem de mere, de aronia. Avem și bere, bineînțeles, nu putea să lipsească berea. Maioneză, sosuri, vinuri, iarbă grasă. Cred că asta e valeriană, sparanghel. Uite, asta e foarte, foarte bună, salătuca asta. Vrei? E super bună. Vrei să mai iau? Și așa arată o fermă în Olanda. Oh my god, ce de căpșune sunt aici! La mami? Haha, cât de tare! Vezi cum fac ăștia? Am băgat în, ia uite, un sac. Da, pe un sac. Poate greu. Să facem și noi așa, vezi? Acum suntem la o fermă de animale. Asta este căsuța lor. Grajdu, cum s-ar spune la noi în România. Cam așa arată. Fiecare văcuță stă în spațiul ei.
Am auzit. Uite și văcuțele. Uite oițo. Ce drăguț. Ah, porumbei. Ce drăguț! Da, uite și mielușei. Ce frumos! Miroase urât, miroase a balegă. Aici este un procesator de lapte. Săraca de ea, da. Asta vrea să intre săraca și nu poate. Acum o să mergem în staulul taurilor. Mami, ce fioros e. Să nu pe mâna pe el, că ăștia sunt răi, da, mami? Ce faci? Doamne, chiar că sunt foarte masivi. Alo? Cum? Hei, salutare! Astăzi am venit la un angro de flori pentru că vreau să luăm niște semințe de ceva special. Și am ajuns în paradisul florilor. Chiar am ajuns într-un paradis al florilor. Flori cât cuprinde. Câte flori sunt pe aici! Oh my god, deci ăsta este un paradis! Iar aici avem flori de grădină. Salut! Da, chiar că sunt foarte frumoase plântuțele astea. Da. Uite, am găsit una de care are părul apulat. Serios? Suntem în paradisul florilor. Flori cât vezi că ochii, un angro plin de flori superbe. Avem și roșioare la ghiveci. Wow, să fi mănâncă un castravete direct din ghiveci. Și cum e? Avem și ardeiuți. Cât de frumoși sunt. Și floricele. Oh my god, am ajuns în raiul peștișorilor. Ce drăguț! Hai să luăm și noi niște nuferi de ăștia plutitori. Ia uite ce peștișori frumoși. Doamne ferește. Păi nu poți, mami, să-i atingi, că sunt sălbatici, fug. Avem și găini aici la magazinul de flori. Cum fac, mami, găinile?
Poc, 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 poc. Nu tata mănâncă ei? Nu, doar morcov mănâncă. Iarbă. Ia uite ce de iepuraș. Ce? Uite un smochin imens. Ia uite ce de smochin are aici. Și face pe aici smochina? Da. Ce prieten nu face pe aici? Cârnații aceștia nu miros foarte îmbietor, dar vă asigur că au un gust foarte, foarte bun. Aici avem și cârnații Anei. Pa! Acum face. Este pisica?